Bună seara, domnilor și domnilor! Sunt Marina Nițoiu și vă aduc informațiile meteo. Vremea rămâne însorită în următoarele zile. În ce zone vom avea totuși parte de câțiva stropi de ploaie, vă spun imediat. Începem cu Europa și apoi o să revin la țara noastră. În nord-vestul, nordul și estul continentului, dar și în extremitatea de sud, cerul va avea înnorări și sunt așteptate precipitații. Pe unde au fost inundații zilele acestea, să știți că, în continuare, cantitățile de apă vor fi însemnate. În zonele cu precipitații și vântul va avea intensificări. În restul Europei, să știți că se anunță o zi mai frumoasă, iar temperaturile nu se modifică prea mult față de ziua anterioară. 18 grade vor fi la Paris, iar Roma 21, la Viena 13. La noi urmează o noapte cu cer senin. Temperaturile minime vor fi cuprinse între minus 10 grade în depresiunile din estul Transilvaniei și ajung până la 9 grade pe litoral. Pe alocuri, spre dimineață, apare ceața pe la câmpie. Mâine așteptăm o zi frumoasă în toată țara, soarele va fi și el prezent cam peste tot, iar temperaturile vor fi în creștere ușoară față de ziua anterioară și se vor încadra între 12 grade, iată, pe la Cluj, și ajung până la 19 grade. Să știți că sunt valori normale pentru această perioadă. Să vedem ce se întâmplă în capitală. Urmează o noapte cu cer senin și o temperatură minimă de 1 grad, 2 grade. Mai scăzută va fi temperatura în zona preorășenească, pe unde vom avea valori negative, minus 1 grad. Mâine, vremea se va menține frumoasă, iar regimul termic va fi caracterizat de valori în jurul celor normale. Ziua se anunță însorită, iar vântul va sufla slab. Temperatura maximă urcă până la 17 grade. Vineri, cerul se anunță mai mult senin în prima parte a zilei, apoi se va înnora treptat. Maxima ajunge, iată, pe la 18 grade. Începutul de weekend, să știți că nu va fi la fel de frumos, ziua de sâmbătă vine cu vreme închisă, iar din când în când vor fi și condiții de burniță. Temperatura maximă se va situa în jurul valorii de 15 grade. La munte, așteptăm vreme frumoasă, dar rece dimineața și noaptea. Mâine soarele va străluci toată ziua, iar vântul va avea unele intensificări spre seară în munții Banatului. Pe alocuri, pe văi și în depresiuni, se va forma ceață. Iată, 9 grade vor fi, după cum puteți vedea la Sinaia, 10 la Predeal și Păltiniș, iar la stâna de vale, mai mult cu 1 grad. Să vedem acum ce ne rezervă vremea poimâine și răspoimâine. Vineri. Va continua să se încălzească ușor, mai ales în regiunile intracarpatice, unde așteptăm cer senin. În restul țării, doar în prima parte a zilei ne vom bucura de soare, apoi treptat nebulozitatea se va accentua. Vântul o să bată și el mai tare, să știți că prin sudul Banatului, iar temperaturile maxime se vor situa între 14 și 20 de grade. Iată, pe la Baia Mare vor fi 19. Sâmbătă se încălzește și mai mult, valorile termice în cea mai mare parte a țării se vor situa ușor peste cele normale pentru sfârșitul lunii octombrie. Cerul se anunță senin, mai puțin în sud, în sud-est și parțial în nord-est, pe unde vin ceva ploi slabe. Vântul va sufla mai tare pe crestele montane, dar o să prindă putere și prin sud-vestul țării, de asemenea și prin nord-est. Temperaturile maxime se vor încadra între 12 și 18 grade. Cam atât despre vreme, vă mulțumesc pentru atenție și ne revedem mâine dimineața la Focus la prima oră. Până atunci, vă invit să rămâneți pe Prima TV, urmează Flash Monden. Seară frumoasă!